Am revenit. O bună prietenă de-a mea și fostă colegă de serviciu mi-a trimis astăzi seară, știind că eu sunt o persoană aplecată mult către Divinitate și care nu întrerup legătura mea cu bănuțul, mi-a trimis o rugăciune extraordinar de frumoasă. Și am decis că vreau să vă spun și vouă, să vă bucurați sufletele, poate unii dintre voi chiar să vă spuneți pentru voi înși vă fiecare cum va dori să fac. Rugăciune la sfârșit de an La sfârșit de an, Doamne, vin în fața Ta. Să-ți mulțumesc, Părinte, că ai păzit ființa mea. Iar în anul care iată ca aproape a trecut, mi-ai fost, Doamne, călăuză. Mi-ai fost pavăză și scut. Mulțumesc că în orice clipă, am simțit iubirea ta. Că ai fost în barca vieții, când furtuna era grea. Iar când însetam pe cale și credeam că sunt în frânt, tu mi-ai dat din apa vie care curge din cuvânt. Mulțumesc de pacea sfântă ce mă învăluie mereu, de când te-am primit în viață ca stăpân și Dumnezeu și de sfânta părtășie, Doamne, vreau să-ți mulțumesc când mă plec în rugăciune și îți spun cât te iubesc. Mulțumesc pentru îndurarea revărsată zi de zi peste lume. Peste țară și peste ai tăi, copii, pentru apă, pentru pâine, pentru tot ce ai creat. Mulțumesc că ești iubire și ești, Doamne, minunat. Și te-aș mai ruga, Părinte, pentru anul care vine. Fă ca lumea întreagă, Doamne, să se întoarcă către tine să răsune întreg pământul de cântări și bucurie. Rugăciuni și osanale închinate, Doamne, ție, Doamne ajută! Facă-se voia Bunului Dumnezeu în viața fiecăruia dintre noi să ne dea întotdeauna ce este optim, benefic și necesar binelui nostru suprem în acord și armonie cu legile Universului. Doamne, ajut! La mulți ani, scumpilor!